În România e posibil să apară mult mai multe formațiuni politice pe lângă cea a doamnei Macovei și mult mai ușor. Da? Pentru că un cetățean pentru care eu am toată admirația s-a dus la tribunal, a vrut să înființeze un partid și apoi a depus argumentele corecte pentru care a putut să ajungă la Curtea Constituțională. Partidul Piraților, știu că sună amuzant, nu e. E chiar o instituție europeană, Partidul Piraților. Aveți doi colegi, doamnă, din Parlamentul European, din Partidul Piraților. Mai dăm și altfel de nume decât numele astea clasice, exact, de care, da. Nu mai spun nimic. Claudiu Mărginean este omul cu pricina, care în România e Partidul Piraților. Bună seara, domnule Mărginean. Mulțumesc că ați avut răbdare, au cam venit evenimente și declarații și documente peste noi, dar acum putem să ne auzim. Sper că ne și auzim și ne și vedem. Eu v-au. Da, bun. Acum nu e un cadru foarte bun, e făcut de dumneavoastră pe un Skype, nu sunteți chiar, pirat, dar felicitări pentru inițiativa dumneavoastră. N-a venit motivarea Curții Constituționale. Ce vă așteptați să spună? E greu să interpretați. Adică o să dea o cifră mai mică, asta discutam și cu doamna Macovei. O să fie în loc de 25.000, o să fie 10, 15.000 sau poate nu o să fie nicio cifră. Nu va să acum la. Dar nu ne auzim foarte bine. Am să rog pe colegi să facem o legătură telefonică dacă nu ne auzim bine prin Skype, că nu ne auzim bine. Eu v-au auzit asta? Da. Nu ne auzim bine. Chiar nu ne auzim bine. O să încerc să vă rog colegii să faceți o legătură telefonică și ne vom auzi un pic mai bine. Doamnă, la ce vă așteptați în chestiunea asta? Aș vrea să, la ce o să facă Parlamentul, să discutăm. Da. Dar fiindcă a fost o întrebare de la domnul Mândruță mai devreme, că o să avem prea multe partide. O să avem poate multe partide, dar asta este libertatea de asociere politică. Cea mai importantă libertate de asociere politică. Ca să ai, acum ai nevoie de 25.000 de semnături din 18 județe. Deci trebuie să ai gata deja o structură de partid gata făcută. Eu nu sunt împotrivă, doamnă. Nu, întreb. Da. Deci trebuie să ai deja partidul făcut, da, și organizat. Așa că lăsăm oamenii care nu au bani să facă un partid, deci, da? Lăsăm trei oameni care au o idee minunată, sau 5, sau 10, sau 100, sau pe plan local partide, poate vor. Mureș, în Cluj, în Lugoș, nu știu, oriceva, pentru că vor convinge și vor avea adepți și vor câștiga. Să vină tot felul eu de... Eu cred că e mai periculos, Cătălin, decât să ajungem să urâm democrația, să o detestăm. Nu este exact ca pe piață. Oprești o firmă și acum trebuie să oprești un libertate de asociere politică. Un da? Român în momentul ăsta are de ales între a vota sau a sta acasă. Nu e normal. Trebuie să ai toate opțiunile democrației, să candideze cea mai importantă. După aia să votezi și după aia eventual să te retragi la pensie. Îmi cer scuze, tehnologia ne-a trădat, domnule Mărginean. Știu că dumneavoastră sunteți chiar vă ocupați și cu IT-ul, dar ne-a trădat în seara asta. Bun, ce vrea partidul ăsta al piraților? Adică ce ne propuneți dumneavoastră de o să venim noi acum și o să vă votăm? Cred că o să veniți să ne votați pe noi chiar așa de mult. Trebuie să oprească sunetul din calculator. Opriți sunetul din calculator și ascultați-mă în telefon. Da. E, acum hai că ne auzim. După ce bine? Da, acum e mult mai bine, da. Okay. Bun, ce ne propuneți dumneavoastră? Hai că nu ne mai auzim. Da, ne auzim, da? Da, ne auzim. Da, bun. Ce ne propuneți, domnul Mărginean? Asta vă propun în primul rând, să facem să meargă sculele astea. Păi bun. Poate trebuie păi să dați licență la Windows, eu știu. Da. Dacă aveați Windows-ul cu licență, poate mergea mai bine. Cum ați... Pirateria asta. Cum ați reușit, da. Pirateria asta e o problemă. Cum ați reușit, domnule, ați reușit să faceți ce n-au reușit alții cu finanțe mult mai mari să facă în țara asta? Cum ați reușit? Nu trebuiau finanțe pentru astea. Trebuiau făcut pașii normale, așa cum încep orice proiect, încep de la A și termin la Z. Și te ții de el până îl termin. Ceilalți au ars etape și în chestia asta cu justiția nu merge să arzi etape. Bun. Și v-ați dus, înțeleg că ați depus toate actele la tribunal, mai puțin chestiunea aia cu 25.000, da? Nu e așa simplu. Am studiat
cam 2 ani de zile am studiat legislația europeană și nu numai europeană, și la diverse comisii europene și a Comisiei de la Veneția, care e tata curților, mama curților constituționale. Am studiat foarte multe, foarte multe acte. Și am găsit breșa, am găsit backdoors-ul. Care e breșa? În sistem. Care e? Păi, asta cu datele personale. Deci asta nu e constituțional în primul rând. Chestia, celelalte două argumente pe care le-am pus noi s-au mai judecat și conjunctural curtea le-a respins. Acelea cu numărul de... Că nu, vezi, doamne, nu ai fi liber dacă ți se cere să te asociezi 25.000, dacă trebuie să aduci 25.000 de semnături. Asta s-a mai judecat la curte și s-a respins. Curtea, deși erau cam alți judecători, deși erau alte vremuri, faptul că s-a judecat la curte odată nu se mai judecă, rămâne așa. Au zis, da. Asta cu datele nu s-a judecat niciodată. Și pe asta am insistat eu. Bun, e posibil acum să aveți ori o barieră mai mică, ori să vă lasă să vă constituiți asta, da? Până la urmă, de ce e nevoie de un alt partid? Nu vă puteți duce la doamna Macovei? Uite, doamna Macovei e cunoscută, știe să facă treaba asta, o face de acum 10 ani. Nu mai bine vă duceați dumneavoastră la ea? Doamna Macovei, tot respectul pentru dânsa, aș vrea să pun două întrebări, dacă se poate. Ah, ia că toată lumea vă ia la întrebări. Puneți-i, domnule, două întrebări. Păi de acolo, nu? Sigur că da. Eu, ca să, eu și tot grupul nostru de oameni ai internetului, care ne-am străduit să ne adunăm și care numim Partidul Pirat, nu Partidul Piraților. Partidul este pirat. Da. Nu e un partid care adună niște pirați. Da. E o mică nuanță care face diferența. Ok, destul de mare. Întrebați-o. Suntem oameni ai internetului, marea majoritate. Noi ne ocupăm cu sculele astea pe care tot vorbiți voi, că e social media, că se întâmplă, că toată lumea abuzează deja de sculele astea, trag de ele, de le rup. Toți politicienii sunt pe Facebook acolo toată ziua și postează și postează și postează, dar le mai adună pe cineva în jurul lor. Am două întrebări pentru doamna Monica. Spuneți-le. În 4 iulie 2012, dânsa a votat împreună cu ceilalți europarlamentari tratatul ACTA. Cum a votat? Tratatul? ACTA. E vorba de ACTA, de celebra legiferare ACTA. Internetului. ACTA. Da. Cum ați votat? Mai țineți minte cum ați votat? ACTA, doamna Monica, cum ați votat pentru ACTA în 4 iulie 2012? Da, stați un pic, are multe articole. Trebuie să spuneți... Tot în plen, doamna, dumneavoastră și toți... Doamna ACTA, nu multe articole, tot ACTA s-a votat în întregul lui în plen. Nu mai după ce s-a ajuns... Da, trebuie să verific și am să vă spun. Vă spun eu cum ați votat. Ați votat pentru ACTA. Dar pot să întreb ceva la Partidul Piraților? Iertați-mă. Aș vrea să intervin acum, că apropo de ACTA, chiar am trecut și eu prin această discuție. Cine nu știe, se numește... Tratatul vine de la... Tratatul împotriva pirateriei, că despre asta era vorba. Am o singură întrebare pentru Partidul Piraților. De la dumneavoastră, cineva a produs vreodată... Nu, domnul Mânduță, nu mă întrerupeți. Vă rog și nu. Ați produs vreodată content original pe care să încercați să-l vindeți și să luați bani din asta? Nu e vorba despre tratatul împotriva pirateriei. Domnul Mânduță, sunteți pe din afară, vă rog să nu întrerupeți întrebarea și să nu deviați cursul. De ce sunt pe din afară, exact? Eu nu vreau să amplific discuția asta. Am dar de ce sunt pe din afară? Ce înseamnă ACTA atunci? Păi am spus că e tratatul împotriva pirateriei. Domnul, aveți un laptop, un Mac acolo în față. Puneți, tastați ACTA și vedeți ce e ACTA. Bun, Anti-Counterfeiting Trade Agreement. Așa se numește în engleză. Domnul Mânduță, asta a fost o întrebare. Și a doua este în 3-4-2014, când s-a votat pentru neutralitatea internetului. Cum ați votat, doamna Monica Macovei? Domnule, deci eu sunt pentru libertatea internetului, sunt împotriva pirateriei, dacă nu mă lăsați să vorbesc, sunt împotriva pirateriei pentru că este un furt intelectual. Alții plătesc și muncesc, alții iau și nu plătesc. Aici e foarte simplu. Altfel sunt pentru libertatea internetului, bun. Evident. Bun, deci dumneavoastră sunteți împotriva pirateriei și eu sunt pirat.
Deci între noi doi nu există niciun fel de discuție. Domnule, să știți că eu nu refuz niciun dialog. Nu, putem sta de vorbă. Nu sunteți pirat, dar prost crescut constat că sunteți. V-am întrebat de asta, nu v-am întrebat de piraterie. Păi sunt pe din afară, despre asta e vorba. Toți aveți un talent deosebit să deviați discuțiile. Asta faceți de 10 de ani. Deviați discuțiile de la adevăr, doamna. Și domnul Mânduță, dumneavoastră nu v-am întrebat nimic, mă scuzați. Eu am vorbit cu doamna Monica Macovei. Stați puțin, că ați intrat într-o emisiune în care purtăm un dialog. Discutăm unii cu alții. Nu vă convine să discutăm unii cu alții? Nu, nu, nu. Eu am fost invitat de domnul Cătălin să discut ceva. Am spus. A, corect, mă scuzați. Dar puteți să discutați la telefon. Aici discutăm cu o mulțime de alți oameni. Cu publicul nostru, cu publicul dumneavoastră, al tuturor. Aici nu este o dezbatere între două persoane. Este între mai multe. Așa e regula. Bun, da. Regula este să spuneți dumneavoastră prostii despre acta, domnul Mândruță. Bun, nu domnul Mărginea, cum se numește, v-am spus despre ce e vorba. Acta era subiectul în seara asta. Dacă nu știți cum se numește, vă spun și în engleză și franceză. Cum vreți dumneavoastră. A ieșit pe stradă. Domnul Mărginea. Au fost cele mai mari manifestații din... Așa e, au fost oameni, au ieșit în stradă pentru chestiunea asta. Mulțumesc tare mult. Mulțumesc tare mult că nu mai e decât un minut și domnul Alexandru ne-a ascultat așa pe noi ăștia care suntem mai nebuni, mai băgați în treaba asta cu mare atenție. Nu râdeți de noi, vă rog frumos. Deci omul ăsta a obținut o chestiune, așa cum s-a spus, este doamna Macovei. A fost motivată numai pe faptul, ceea ce au zis, pe date personale, că acolo trebuie să scrii adresă, număr, serie de buletin. Și dacă se raportează numai la asta, atunci s-ar putea să rămânem cu 25.000 de semnături, dar fără să trebuiască să mai trec datele personale, și anume seria și numărul de buletin, de pildă. Da, atunci putem să le strângem aici la masă 25.000 în condițiile sper astea. Sper să schimbe curtea și practica anterioară. Scurtă, până la urmă o să apară multe partide, asta e prezumția mea. Da sau ba? Cred că e natural să apară multe partide. Cred că o să fie mult mai complicat să candideze multe partide. Gândiți-vă la procesul logistic al tipăririi buletinilor de vot. Dacă sunt și locale și naționale, câteva sute. Logistic vorbim, cred că ne încurcăm rău de tot. Mulțumesc tare mult pentru prezență. Dar să înțelegem că noi...